Bine ați venit la Professional Yappers, podcastul unde nicio discuție nu este prea lungă și niciun subiect prea random. Eu sunt Teo, iar astăzi nu vorbesc singură pentru că am alături de mine pe... Ginevra. Haideți să vedem unde ne duce discuția de astăzi. Let's yap! Astăzi vorbim despre liceu și facultate, despre diferențele dintre cele două, despre presiunea din liceu și presiunea din facultate, BAC, examene, sesiune, voluntariat, tot ce ține de partea asta de liceu și facultate. Ce zici, Ginevra? Yay, so excited. Și aș dori să ne zică Ginevra 2-3 cuvinte despre situația în care se află ea chiar acum, din nefericire. Help! Trebuie să dau bacul luna viitoare. I am not ready. Deci, aș dori să vină invazia aliens. Să nu mai dau bacul. Este realizabil, așa-i? 100%. Și noi de asta ne rugam. Și tot am dat bacul. Of. Nu mai vreau așa. Ce să zic? Nu mă simt bonita, mă simt stresita. Stresată? Nu, aș putea să fiu mai stresată. Stresată pentru că nu stresată. Da, și eu eram așa, foarte... Nu-mi vine, să zic așa, nu vine natural să învăț. Îmi place să lucrez și să aflu chestii noi, în general, dar să mă pun la masă, să învăț, mi-e foarte greu. În sesiune mi-a fost mult mai ușor, cumva, față de liceu. Nici n-am învățat chiar atât n-am învățat nici de cum cât am învățat pentru BAC. Dar da, așa eram și eu în liceu, în mare parte. Foarte greu, mi-a venit să învăț pentru BAC. Adică, eu prind chestiile destul de repede dacă e un subiect care mă interesează. Așa sunt și eu. Nu știu, nu pun atât de multă pasiune în lucrurile, nu știu, pe care nu le ador în mare parte. Adică trebuie să fac ceva ce îmi place, precum unele teme la facultate. La unele depun foarte mult efort pentru că îmi place foarte tare și la altele le fac așa obligată și îmi vine greu, dar tot le fac pentru că vreau să știu că totul e bine și că reușesc să fac tot. Dar înțeleg ceea ce zici. Adică, dacă îmi place, învăț de bunăvoie, fac de bunăvoie. Dacă nu îmi place, nu ai cum să bați informația la mine în cap. M-am mințit singură 3 ani de zile că eu merg la medicină și am realizat în ultimul an de liceu că, de fapt, matematica pentru mine e o tortură, biologia e o tortură, chimia e o tortură. Adică le înțeleg, dar aș fi cea mai supărată femeie dacă ar trebui să lucrez în domeniu și am plecat. Corect. Și eu am aflat, nu știu, m-am obligat 2 ani de zile să mă duc la robotică, la Poli, pentru că acolo a fost și fratele meu și nu știam ce să fac cu viața mea și am zis că trebuie să mă fac inginer, că și tata e inginer și fratele meu e inginer și am zis că e rândul meu. Mama e profesoară de engleză, dar eu în personal nu m-aș face profesoară. Nu cred că aș avea răbdarea necesară. Și după cu o lună înainte de BAC m-am pus să caut o facultate la care să îmi doresc cu adevărat să merg. Și mi-am dat și filme câteva luni că merg la balneokinetofizioterapie. Și într-un final am zis nu. Și după am găsit media digitală. Nici o treabă cu matematica, ce am făcut eu 4 ani la liceu. Și chiar dacă mi-a plăcut foarte tare matematica și am înțeles-o, am zis că mai bine merg unde îmi place și chiar îmi place. Corect. Eu, momentan, sper să-mi iau bacul. Apoi mai vedem. Asta-s prostii că nu ți-e bacul. O să-ți iei bacul cu notă mare. Te-am zis, tu ți-e bacul cu 9,73. Eu atât am decis că o să iei. Mă bucur că ești tu hotărâtă. Măcar atât. Dar înveți mult, mergi la bibliotecă, depui efort, n-are cum să nu fie ok. Da, merg la bibliotecă și facem 90% pauză, 10% învățat. Da. Așa făceam și noi, normal. La momentul actual, dintre toate eseurile la română, știu 1. Da, și eu am învățat cu 2-3 săptămâni înainte de BAC și a fost ok, am luat notă acceptabilă, chiar bunicică. Da, măi, dar
știu o operă, Iona. Când vreodată a picat Iona la bac? Cred că odată și-a picat la olimpici, sportivi, aia care dau înainte bacul cu o lună. E singura operă care îmi place, singura pe care am reușit să o învăț așa din bunăvoie. Ce învăț eu? Ion. Dar Ion e fine. No. No, it's not. Nu e fine. Îmi place Enigma Otiliei. Deci, top 5 opere. Iona, Enigma Otiliei, Kinda Baltagu. N-am citit, dar din ce mi-ai povestit tu e nice. Mie niciodată nu mi-a plăcut Baltagul, nici pentru bac să învăț opera, a fost un chin pentru mine. Adică mi-a plăcut într-un fel sau în altul, că la un moment dat eram așa de prăjită de oboseală încât totul părea la fel și eram ok, e acceptabilă, dar prima oară când m-am pus să învăț Baltagul nu mi-a plăcut absolut deloc, m-a enervat maxim. Ia, înțeleg. Harapalb, easy peasy, lemon squeezy. Într-adevăr. Da, și știu Iona și Harapalb. Scuză-mă, rectific. Ok? Și hai să aleg și o poezie. Eu la bac, nu o să scriu dacă pică pe Eminescu, Eminescian, bla bla bla. Eu nu scriu Luceafăr. Eu scriu Floarea Albastră. Păi și noi am făcut Floarea Albastră. Da, cum am transferat la liceu cu profil uman și la filo și bla bla bla. Ar trebui să scriu Luceafărul. Da. Nu, am învățat Floarea Albastră, scriu punct. Corect. Înainte să ne împrietenim noi bine, mă gândesc, adică nu știu, eu din propria experiență țin minte că nu știam cu adevărat ceea ce înseamnă să mergi la facultate, cum funcționează facultatea, cum funcționează orarul, cum sunt orele, ce-i cursul, ce-i seminarul. Și întrebarea mea este, înainte să-ți fi zis eu mai multe și să mă plâng când nu mergea bine, ce credeai tu despre facultate? Care erau așteptările tale? Ce știai tu? Deci, în creierul meu, facultatea era așa. Ca la liceu, doar că credeam că îți faci tu orarul cum vrei. Ar fi tare! First of all, credeam că îți faci tu orarul cum vrei și eram, mamă, ore de la 8, ce aia? Orarul ți-l faci cum vrei, îți alegi ce ore vrei, which is, eu mă credeam în America. Da, probabil că da. Sau în Franța, că știu și că și acolo sunt alegerile. Ok, orar cum vrei, ore cum vrei și totul e așa interesant și interactiv și ai colegi, gen, nu există să nu ai coleg necul, șmecher. Anyhow, toți știi, imaginam că toți sunt așa, mi-aleg o facultate și toți sunt ca mine, pentru că mi-am ales facultatea aia, pentru că îmi place mie, deci 100%. Celorlalte persoane cărora le plac chestia asta sunt ca mine, dar aparent sunt multe tipuri de oameni foarte diferiți cărora le plac aceeași chestie. Da, adică, nu știu, din câte am prins eu, cât am mers la cursuri și ne-au întrebat așa în semestrul al doilea, mai mulți profesori ne-au întrebat de la ce liceu venim. Foarte puțini suntem de la Mate Info, veniți de la Mate Info. Și e foarte tare că, nu știu, de peste tot. Am colegi de la care au venit de la liceu sportiv, pedagogie, orice. Păi, na. Acum o oră jumate, țin minte că stăteam liniștite și ți-am arătat un videoclip. Era o fată care era foarte, foarte supărată. Eu vreau să stau la litere. Era o fată foarte supărată că toată lumea îi zice că la litere e nașpa. Și m-am panicat foarte tare pentru o secundă, pentru că what do you mean la litere e nașpa? Acolo vreau să merg, asta vreau să fac. Și am intrat în comentarii și erau comentarii kilometrice și dacă mă cunoști știi că nu citesc tot. Și am văzut. M-am lăsat de facultate după primii 3 ani. M-am lăsat de facultate după 1 an. M-am lăsat de facultate în al doilea ce? Scuză-mă? Așa de rău îi? Deci în creierul meu tot era bine și frumos și totul merge așa pe șnur și bla bla bla. Și acum descoper că actually nu e așa de ușor cum credeam că e și că toate sunt așa
le faci din plăcere pe toate. Dar nu cred că există vreodată vreun moment când să faci tot din plăcere. Probabil că nu, adică cred că singurul moment în care ai chiar libertatea asta să zici că îți faci doar ce-ți place, dacă găsești un job care chiar îți place 100%, e 100% pasiunea ta, nu influențată de nimic. Cred că și atunci când poți să lucrezi mai mult pe cont propriu, eu așa o văd personal, mie îmi place să lucrez pe cont propriu. Probabil că atunci, dar și are șanse mici din punctul meu de vedere. Depinde total adică mă gândesc că dacă mergi la medicină și vrei să te faci medic chirurg, o să-ți placă, că asta faci. Dar în rest, că nu știu, meserii din astea fixe, nu știi 100% ce o să faci în viitor, într-adevăr, nu cred că o să găsești vreodată ceva ce îți place 100% și tot timpul să fii mulțumit. Da, corect. Și credeam că atunci când mergi la facultate, practic, te desprinzi de orice înseamnă, nu știu, constrângeri. Mergi, faci ce vrei, când vrei, cum vrei, mergi la party, mergi la nu știu unde, pleci când vrei, vii când vrei. Bine, logică poți să faci chestiile astea, dar dacă ești un om rațional, realizezi că nu funcționează neapărat așa chestiile și trebuie să și faci cum ți se zice. Credeam că în fiecare seară studenții merg și fac petreceri și stau treji până la 5 dimineața și pentru că în creierul meu îți puteai face orarul cum dorești, se trezeau pe la ora 2 și mergeau la cursuri, seminare, etc., de la 4, de exemplu. Depinde, există și studenți care trăiesc așa și good for them, dar eu sunt un picuț babă și mie la 10:30, 11 mi se face somn. Nu mă culc atunci, de obicei, că mi ignor somnul și adorm pe la 12:01, dar prefer să fiu acasă, la mine, în pat, liniștită, să dorm, să mă odihnesc. Și, nu știu, cumva mă simt eu bătrână, că n-am energie să ies în oraș. Pe mine mă cam obosesc oamenii în general. Tu nu mă obosești, Ginevra, niciodată. Mulțumesc, sunt flatată, îți roșie în obraj. Sunt câțiva studenți care trăiesc așa și pot și să gestioneze totul de la facultate. Poți să mergi, să-ți mai schimbi orarul, că mergi cu o altă grupă, mai repede sau după recuperezi. Depinde. Adică programul nu este chiar strict, dar totuși trebuie să ții de câteva chestii și să te asiguri că îți faci prezentele și eu nu merg la toate cursurile, dar tot când știu că îmi place o materie, mă duc aproape la fiecare curs, încerc să merg tot timpul, pentru că îmi place. E tare, până la urmă înveți lucruri noi, că nu... Ceea ce se discută la cursuri nu e tot timpul doar ceea ce este în suportul de curs în materie, că mai pune cineva câte o întrebare, mai afle chestii noi, merge profesorul în altă direcție din când în când, ne povestește din experiența personală. E tare să mergi și tu la cursuri cât de mult. O să încerc, dar din câte am auzit de la tine, nu au prezente, deci probabil că o să lipsesc la multe dintre ele, dar o să încerc să fiu un elev, un student silitor. Ce puțin, eu nu știu ca noi să avem cursuri obligatorii. Maxim, am avut quiz-uri la cursuri și atunci trebuia să fii prezent pentru că acele quiz-uri intrau în nota finală. Dar mai știu și facultăți care cer prezența la cursuri. Nu n-am auzit de foarte multe ori, dar știu că există. Ce trist. Asta e cam trist. O altă chestie la care mă gândesc că ești cumva așa entuziasmat, dar la același timp nu chiar, este independența asta pe care o simți că pleci de acasă, din orașul tău natal și ajungi și Ginevra merge în Cluj, deci în Cluj. Ești excited sau speriat așa un picuț? Excited. Extrem de excited, abia aștept. Deci chiar în momentul ăsta explodez de excitement, dar în același timp e și așa un pic, adică nu sunt la mine acasă, în patul meu, trebuie să-mi las câinele acasă.
Și eu mi-am lăsat 2 câini acasă și între timp s-au făcut 3, poate chiar 4 urmează. Da, de eu dorm în fiecare seară cu câinele meu. Nu contează. Dar o să fim colegi de apartament, deci makes it easier. So excited! Oh my god, abia aștept. O să îți stau pe cap constant. Ok. Na. O să-mi fie dor de casă, o să-mi fie dor de sora mea. Îți dai seama? Tu o să trebuiască să suferi tot ce suferă sora mea la momentul actual. Adică o să am momente random când o să intru la tine în cameră și o să zic ce faci și o să prind becul și o să las ușa deschisă. E ok, I don't mind. N-am avut soră niciodată, deci sunt excited. Am avut numai frate mai mare. Am frate mai mare la prezent. Mă bucur. O să fim sorori din mame diferite. O să-mi fie frică, mie e frică, la momentul actual, că nu o să fiu în stare să îmi menajez, gestionez banii și o să fiu reckless total și o să ajung la jumătatea lunii și o să trebuiască să mănânc gen petale de trandafiri și iarbă de pe jos. Nu se întâmplă chiar așa. Adică poate mai ai momente în care cheltui mai mult, dar tu ești responsabilă și nu se întâmplă chiar așa. Începi să te uiți mai atentă la bani când ajungi în profi și vezi că să-ți iei 2-3 chestii de mâncare și ceva prin casă costă 80 de lei. O să te abții așa un picuț. E un șoc inițial, dar te obișnuiești, te adaptezi. Da, și îmi trimite mama zacuscă. Corect. Altă chestie. Eu credeam că toți studenții mănâncă zacuscă. Toți. Nu există student care să nu mănânce zacuscă. It's like a thing. Cred că e o caracteristică a studenților. Toți mănâncă zacuscă. Mie mi-a făcut mama zacuscă acum, pentru prima oară, la finalul semestrului al 2-lea. Dar mie a sfărăit câinele meu. Dar mie îmi place foarte tare zacusca. Dar cred că e chestia asta pentru că multă lume stă în cămin și zacusca stă bine acolo, cât stă bine și mult, sub pat, închisă și nu se strică. Și este very good for emergencies. Dar cred că de aia avea chestia asta în creierașul tău. Da, make sense. Vai, altă frică. Dacă nu-mi place ce se întâmplă și nu pot în secunda 2 să fug acasă. În confortul casei mele să fiu supărată, în confortul casei mele să nu-i zic eu mamei totul, dar câteodată toată lumea are nevoie să discute cu mama lui. Și adică nu pot să merg acasă și să zic hei mami, am avut o zi oribilă. Pot să stau cu tine. Se întâmplă rar, dar când se întâmplă cu un scop, să zicem. Păi o să fiu eu acolo și eu pot suna pe FaceTime. Eu așa fac. Da, atâta că mama nu știe. Mama nu tare știe cu telefon. Dar nici mama, că iese din greșeală de pe... Eu sunt pe mama... Singura persoană cu care vorbesc pe Messenger este mama. Care rest pe WhatsApp, FaceTime, Instagram, whatever. Dar cu mama vorbesc pe Messenger și câteodată apasă ea pe ceva pe telefon, măcar nu știu ce face. Și iese de pe apel și nu-i apare eu acolo pe ecran într-un colț. Nu știu ce face ea, dar nu mai apare. Sau apar, nici nu știu dacă înțelege. Și zic, apasă pe colțul ăla unde sunt eu. Zice, nu ești acolo. Ok. Pe ce m-ai sunat? Pe Messenger și intră pe Messenger și îmi zice, nu te văd. Zic, apasă nu știu unde pe nu te văd. Trebuie să închid și să o sun iarăși. Da. Vai, m-a sunat mama odată, voia să fac un screenshot. Nu credeam că poate dura atât de mult să faci un screenshot. Îi zic, apasă butonul de stins telefonul și butonul de la volum. Care e ăla? Am murit. Am murit. Anyhow, da. Măcar, uite, altă chestie la care mă gândeam înainte să ne împrietenim noi foarte bine, că mă gândeam, vai, merg la facultate și singurică și nu o să am cu cine să vorbesc și nu o să-mi fac prieteni și eram foarte, foarte stresată. Apoi te-am cunoscut și am realizat că am
pe cineva lângă mine și nu o să fiu stresată și singurică. Dar sunt persoane care sunt stresate și singurele la momentul actual și no, that's a big fear. Păi și eu sunt o persoană foarte timidă și rușinoasă. Ascund destul de bine chestia asta, dar nu 100%. Și mie mi-a fost destul de greu să-mi fac prieteni la facultate. N-am tare avut prieteni primele luni de facultate. Nu știu, mi-a fost și un pic greu așa să mă împrietenesc cu colegii, să vorbesc cu ei, că sunt eu reținută și timidă și am impresia că toată lumea mă urăște. Dar treptat așa, am început să mă înțeleg cu colegii, am mai ieșit cu prietenele din liceu, noroc că e și fratele meu în Cluj și m-am adaptat cumva. Dar inițial pentru mine a fost o perioadă foarte tristă, mă simțeam foarte singură. Dar te adaptezi. Good to know that. Abia aștept, nu mai pot. Acum sunt excited. Eram panicată acum 5 secunde, acum iar sunt excited. Vezi? E stresată că nu stresată. Și revenind la BAC, ți-a strâmbat Ginevra. Yay. Diferența între BAC și sesiune. Pentru mine BAC-ul personal a fost mult mai stresant decât sesiunea. N-am învățat atât de mult în sesiune cât am învățat pentru BAC absolut deloc. A fost mult mai bună experiența de sesiune pentru mine față de BAC. Păi, nu, mă gândesc. Simt că BAC-ul determină viitorul. Așa e în creierul meu, cel puțin. Și așa se comportă profesorii, de parcă dacă, de exemplu, trebuie să dau BAC în toamnă, ai dai. O să lucrez la profi. Și o să pun conserve pe rafturi. Toată viața. E important BAC-ul și eu sunt de părerea asta, că până la urmă determină într-o anumită măsură la ce facultate vrei să mergi. Depinde, că există facultăți la care pur și simplu dai admitere și nu contează BAC-ul. Dar dacă intri pe bază de BAC, da, este destul de important să iei o notă bună. Atunci să iei o notă bună că ești deșteaptă și te descurci. Încerc. Așa. Și în legătură cu asta, mie mi se pare foarte interesant cum în sesiune, dacă vrei să te duci în mărire și iei nota mai mică decât ai luat la examen, ți se trece tot nota mai mare, mi se pare normal, total. Dar nu mi se pare normal ca la BAC să depui contestație, să iei nota mai mică și să ți se lase nota aia mai mică, mi se pare o mare prostie. Pentru că eu am vrut să depun contestație la română, am considerat că meritam mult mai mult și n-am avut curaj în cazul în care mi-ar fi scăzut nota. Da, îi un pic. E de-a dreptul, nu un pic, e de-a dreptul supărător. Adică și știu că nu are voie să-ți corecteze profesorul de la clasă, de exemplu, examenul înainte să depui contestația. Adică, I have a feeling in my nugget. Ce fac? Eu știu că cel puțin de anul trecut, când am luat eu BAC-ul, poți să mergi cu profesorul de la clasă și să treceți peste examen. Poate vorbesc prostii, dar eu țin minte că de anul trecut s-a introdus această chestie și să decideți dacă da, are rost sau dacă nu are rost. Dar cred că este o chestie total nouă, nu exista așa ceva, nu puteai să-ți vezi lucrarea. Ok, atunci o să iau unupdated. Că ziceai că nu știu dacă ai zis deja sau pur și simplu merge creierul meu fast forward, că poți să mergi în restanțe sau dacă vrei să-ți crești nota sau dacă vrei sau dacă ai restanță, efectiv, așa ar trebui să fie și la BAC. Dacă, de exemplu, la BAC ai luat 8 și tu ai nevoie de 9, să poți merge, nu știu, cu cei de la toamnă, să mai încerci o dată. Că nu e ca și cum fur de undeva informația, ci pur și simplu mai un pic. Da, în același timp, examenele la facultate sunt tot din aceeași materie, în mare parte, că la examene cam așa pică. Iarăși depinde de materie și de facultate, dar în mare parte este iarăși examenul din aceeași materie, poate întrebările diferite, un picuț.
Dacă am tot pe aceeași bază, dar poate la română să spice odată Rica Crypto și să iei 605 și poate să spice după Ion și să iei 9. N-ar fi corect față de ceilalți. Eu așa o văd într-un fel sau în altul. Da, dar teoretic toți au învățat aceeași materie, doar că mai bine sau mai rău. Acum zici asta că ești clasa 12. Maybe. Perhaps. Da. Dar ar trebui să se facă acolo. Ginevra are voie să meargă în mărire la BAC, dacă nu ia 9,73. Corect. Dar o să iei notă mare și o să vii în Cluj, o să intri la litere și o să ne distrăm următorii, cel puțin 3 ani de zile. Că vreau să fac și master. Perfect, deci nu mă lași singură la final acolo. Nu. De poate găsești ceva de lucru chiar în Cluj și atunci mai rămân. Că așa a făcut și fratele meu. Oh, și eu vreau. O să merg la litere, o să fac tot ce am de făcut și o să mă trimită să fiu profesoară pe Sache. Da, așa era început, n-ai ce face. O să predau italiană în Ferneziu. Nu neapărat Ferneziu, pe mama nu mai știu pe unde au trimis-o la început. Dar cam așa se întâmplă, da, și trebuie să dai multe examene după. E ok, sunt o femeie determinată și independentă și plină de bani. Ginevra Bataliori, cea mai frumoasă și deșteaptă profesoară de italiană. Hai că deja mă flatez, te rog frumos, mă roșesc, te rog. Dar o să fie bine și totul o să fie ok și o să te descurci. Take a breather și o să iei notă mare la BAC. I need to stop taking breathers. All I do is breathe. I need to stop. Am nevoie de a break from breathing. Voiam să te mai întreb de percepția asta pe care o ai tu despre profesorii de la facultate și profesorii de la liceu. Ce știi tu deocamdată? Deci, pentru că am o prietenă care îmi dă intel din interiorul facultății și din interiorul vieții de student. Știu că profesorii de la facultate sunt foarte șmecheri și nu îmi provoacă stări de stres și panic attacks la 8 dimineața, când tot ce vreau e să mă trezesc cum trebuie. Pentru că dacă tu vii la mine la 8 dimineața și îmi zici n-ai învățat destul, ai luat 3 la test, o să nu se intri în bac și asta e tot ce contează, mingea este în terenul vostru, dacă nu dai gol acum, dacă nu lucrezi, calma! E 8:30 dimineața, acum jumătate de oră mi-am deschis ochii, mai am nevoie de jumătate de oră să învăț să respir din nou cum trebuie. Te rog frumos să nu mă mai panichezi în halul ăsta. Și nu cred, nu stresanți, nu panicați, agitați și înțeleg de fapt. Adică și profesorii de la liceu înțeleg elevii într-o anumită măsură, chiar dacă scopul lor e mai determinat, mai fix, nici nu știu cum să zic. Dar mi se pare că profesorii de la facultate au totuși o altfel de gândire și sunt mai open-minded și văd chestiile. Na. Profesorii de la liceu văd tot drept și profesorii de la facultate mai o iau pe la stânga, mai pe la dreapta, mai înțeleg un da, un ba, un nu. Nu știu, mie mi s-a zis tot liceul, mai ales de dirigenta mea, că chestia asta pe care 100% ai auzit-o și tu, că la facultate nimeni nu știe numele, nimeni nu-ți reține fața, niciun profesorilor nu le pasă, tu poți să nu mergi niciodată și, nu știu, nimeni n-ar ști și chestiile astea, că profesorii sunt extrem de detașați de studenți, dar experiența mea personală nu a fost așa, adică, nu știu, cel puțin eu, mie mi se pare că am avut profesori și în semestrul 1 și în semestrul acesta, al doilea, mi se pare că am avut profesori care chiar le-au păsat de noi, adică le pasă în mod activ și ne ascultă și sunt interesați de părerile noastre. Există câțiva profesori care mi-au și reținut numele. Odată mi-au zis un profesor Teo, în loc de Teodora, și mi-a plăcut atât de tare. Adică în liceu, într-adevăr, majoritatea profesorilor îmi ziceau Teo, pe lângă câteva excepții, fizică și așa.
dar cam toți la liceu, dar așa, să-mi zic că prima oară un profesor de facultate să-mi fi zis Teo, să-mi fi prescurtat numele, a fost așa, wow, this is fun. Nu știu, dar cumva, bine, eu am și profesori tineri, foarte mulți sunt tineri și cred că sunt mai aproape ei de perioada asta, încă țin minte, e încă fresh în capul lor experiența de a fi tânăr și student și cumva, nu știu, e o relație așa mai plăcută, mai caldă, mai aproape, cumva, nu știu, mi se pare mult mai frumoasă relația de student-profesor decât cea de elev și profesor, pentru că mi se pare că, nu știu, cumva, între profesor și elev mi se pare de foarte multe ori că se apelează la abuzul de putere. Că tu ești prost, tu ești mic, tu nu știi, dar tu de ce nu mă respecti? Păi de ce te-aș respecta dacă tu nu mă respecti pe mine? Cam asta e. Da. Mi-ai crescut speranțele acum că ai zis că de nume că o să-mi rețină un profesor. Pentru prima dată în viața mea, numele corect. Probabil că mergi și la italiană, deci probabil că o să-ți țină numele. O să hello, creierul nu funcționează, error. O să-ți rețină numele profesorii. Știi ce nu înțeleg? Că numele meu e diferit, ok? Dar nici nu e așa de complicat, știi? It's not like it's hard să citești toate literele din acel cuvânt. Și am pățit să... mă cheamă Ginevra, dacă îmi zici Ginerva, o să te corectez și o să zic, hei, mă scuzați, numele meu e Ginevra, nu Ginerva. Și apoi te superi pe mine că te-am corectat eu pe tine, that's not nice, Gen. Profesorul meu de istorie activ îmi zice Jenny on the block. I like that. Sau mademoiselle. Cred că nu știe să zică Ginevra. Cred că, de fapt, asta este problema. Profa de matematică de la celălalt liceu îmi zicea Jenny îmi zicea. And I just gave up. N-am mai încercat să o corectez pe parcursul anilor. Am zis doar, ok, I'm a be Jenny from now. I guess. Dar și eu am pățit mai mult în liceu, că într-adevăr, la facultate profesorii nu tare știu numele, dar cred că profesorii care sunt la seminar îți rețin mai degrabă numele, dar la liceu și în 5-8 mi s-a zis în toate felurile. Paula, pentru că numele familiei mea e Paul, mi s-a zis Paula. Maria, bine, aia are sens, pentru că în buletin sunt Paul, Maria, Teodora, dar prenumele meu este Teodora, numai tradiție de familie, de aia e Maria înainte de Teodora. Paula, Maria, niciodată Teodora. Și acolo ceva diferit tot timpul. Și măcar nu e un nume așa de greu. Dar Paula mi s-a părut cel mai funny. Cred că ți-am zis și eu odată din greșeală, Paula. Sunt șanse foarte mari. Dar diriginta mea din 5-8 mi-a zis Paula, încă țin minte așa. Dar Dora nu. Teo, da, dar Dora nu. Dora nu-mi place, nu știu, nu mă reprezintă. Niciodată nu mi-a plăcut. Nu vrei să explorezi, nu vrei să fii Dora exploratoarea? Nu. Eu sunt Teo, exploratoare. Ok. Bine, cam asta a fost discuția noastră despre liceu și facultate. Acum, ți s-a mai schimbat un pic cu percepția despre plecatul acesta la facultate și despre BAC și despre toate? 5 chestii pe care le-am reținut. E ok să nu fii stresat, poate bla bla bla. Profesorii de la facultate șmecheri, programul nu ți-l faci tu. Poți să mergi la party-uri și să și faci ce ai de făcut. Și o să am colegă de cameră, which is nice. Corect! Mulțumim frumos că ne-ați ascultat. Îi mulțumesc și Ginevrei care a venit la un nou episod de podcast. Thank you, Ginevra. Vai, da, cu plăcere, ce onoare, ce... Vai, du-te, că mă alujesc de aici. Și acesta a fost podcastul nostru, Professionally Appers. Și cred că acesta este ultimul episod, cred că este episodul 6. Așa că nu știu dacă o să ne revedem curând, dar să sperăm că da.
Tu mai ai ceva de zis, Ginevra? Tocmai v-am cunoscut, dar o să-mi fie doar de voi. Bine! Bye!